Grădinițele din Chișinău sunt la un pas de a intra într-o criză alimentară din cauza creșterii prețurilor. Agenții economici nu mai pot livra cantitățile necesare de alimente din cauza că prețul stabilit în contracte acum câteva luni nu mai corespunde cu cel de pe piață. Declarațiile au fost făcute de șeful interimar al Direcției Educație, Andrei Pavaloi, la ședința serviciilor primăriei. În ultima perioadă, în grădinițele din Chișinău a scăzut considerabil cantitatea de cartofi, crupe, unt și alte produse livrate, în schimb a fost majorată cantitatea zilnică de legume. Mai mult decât atât, șeful interimar al Direcției Educație, Andrei Pavaloi, a declarat că multe produse precum ouă, hrișcă, varză, carne de vită și ulei sunt livrate cu întârziere. Și asta din cauza faptului că aceste tipuri de alimente s-au scumpit considerabil. Anumite categorii de produse nu sunt livrate în cantitățile necesare de către agenții economici. De cele mai multe ori acest lucru se datorează faptului că prețurile în ultimul timp au crescut uneori chiar și cu 100-200% pe anumite categorii de produse. Alte ori unele produse nu sunt pe piață pentru a fi livrate în cantitățile necesare. Așa, de exemplu, carne de vită este într-un volum insuficient, iar procedurile de achiziție făcute anterior la ele nu au participat pur și simplu niciun agent economic. Aceste abateri au fost confirmate și de directorul instituției preșcolare numărul 158, Natalia Alexei. Luând în considerare creșterea prețului pe piața unor produse alimentare, desigur că ne-am ciocnit și noi cu astfel de cazuri și în special ne-am ciocnit la produsul alimentar hrișca și ouăle, da? Dacă conform contractului hrișca a costat 22 de lei, iar pe piață ajungea la 40 de lei și ouăle respectiv conform contractului până la 15 lei și pe piață acum ele ajung la 30 de lei. În asemenea caz, instituția este nevoită să substituie anumite produse cu altele pe care le are în depozit. De exemplu, carnea de bovină, care trebuie inclusă în meniul copiilor o dată pe săptămână, este accesibilă doar o dată la 2 săptămâni. Cu carnea de bovină este o problemă în toată Republica Moldova, pentru că este deficit de carne de bovină pe piață. Da, conform meniului model, ea trebuie să fie o dată în săptămână, dar luând din considerare că ea nu este pe piață, deci odată în 2 săptămâni, oricum copiii o consumă. Pentru a remedia criza alimentelor în grădinițe, cauzată de explozia prețurilor pe piața internă, primăria a solicitat guvernului să aloce surse financiare suplimentare pentru hrana copiilor. Din păcate, solicitarea a fost respinsă de către autorități. În acest sens, municipalitatea va depune un demers repetat. Într-adevăr, noi am făcut solicitarea către guvern și ministerile de resort. Am primit un răspuns negativ, așa cum ați spus dumneavoastră. Dar în vederea acoperirii normei naturale cu norma financiară este necesar la ziua de astăzi, ținând cont de majorarea prețurilor pe piața internă, ar fi necesar pentru fiecare zi în vederea alimentării corecte a copiilor din instituțiile de educație timpurie cam plus 7 lei pentru fiecare copil. Am primit răspuns negativ, așa cum ați spus. Mai faceți un demers, am să-l semnez eu personal în această privință. Creșterea prețurilor și gestionarea creșterii prețurilor este datorie și obligațiunea autorității centrale, mai ales la produsele de primă necesitate. Precizăm că meniul copiilor în grădiniță este alcătuit din 2 mese principale și 2 gustări. În prezent, costul zilnic pentru hrana unui copil de grădiniță este de 29 de lei și 25 de bani.